Am revenit cu subiectul promis și iată că povestim despre concursul național Nici o baterie la gunoi, ediția 2022. Eu sunt pe rime astăzi, după cât se poate vedea. Alături de noi se află Ada Lungu, președintele Asociației Volens, asociație care se ocupă cu Programul Național de Educație de Mediu, Patrula de Reciclare. Și țin să-i spun prima dată, bună dimineața, evident, și la mulți ani! Bună dimineața! Mulțumesc! Am primit vestea că ați împlinit 11 ani vinerea trecută. Felicitări, la mulți ani! E mare lucru să fiți alături de generații întregi, iată, de 11 ani. Într-adevăr, chiar despre asta este vorba. Avem copii care acum 11 ani intrau ca voluntari în primele ediții ale programului și care astăzi sunt la facultate sau sunt tineri profesioniști și încă ne mai scriu că le folosește experiența pe care au avut-o în patrula de reciclare și că își amintesc cu foarte multă plăcere de ea. Nu știu dacă ai sesizat în protocol, avem și noi o cutiuță pentru baterii. Am văzut. Și chiar o folosim, căci la noi se schimbă zilnic multe baterii. Și mi s-a întâmplat să aduc și de acasă. Mi-am amintit, am schimbat câteva baterii la telecomandă și am zis, stai măi, că eu știu că avem o cutie la muncă. Și am venit cu ele și le-am depus aici. Este foarte bine. Este exact ceea ce încercăm și noi la patrula de reciclare, să convingem că nicio baterie nu trebuie să ajungă la pubelă și fiecare baterie trebuie să ajungă numai în aceste puncte de colectare speciale, de unde știm că pleacă la reciclare. Este foarte important să reciclăm bateriile, nici nu știți cât de mult. Mulți poate nu își dau seama că un obiect atât de mic poate fi o sursă atât de importantă de poluare, dar este. Și că noi, în ansamblu ca țară, din păcate, încă avem o rată foarte joasă de colectare a acestor deșeuri. Însă, copiii aceștia din patrula de reciclare fac o treabă extraordinară în comunitățile lor pe acest obiectiv de a informa, de a mobiliza și de a învăța inclusiv adulții să colecteze responsabil bateriile și acumulatorii consumați. În ce constă acest concurs național Nici o baterie la gunoi? Este a treia ediție, așa cum bine ai spus și tu, de data asta și rimează, Nici o baterie la gunoi 2022, un concurs prin care orice școală, grădiniță, liceu, deci practic orice profesor se poate înscrie și poate avea o șansă la unul dintre cele 9 premii. Despre ce este vorba? Bineînțeles, să colecteze o cantitate cât mai mare de baterie în incinta școlii, de la elevi, de la părinți, de la colegi, de la alți membri ai comunității și pentru asta, desigur, trebuie și o campanie de informare. Cu ajutorul materialelor pe care noi le punem la dispoziția cadrelor didactice, ei pot ține lecții interactive, ateliere, prezentări despre impactul bateriilor consumate asupra mediului înconjurător și pe baza acestor informații copiii își creează propriile lor campanii de informare în comunitate ca să atragă oameni și să colecteze baterii. Uite, noi am putea să ajutăm o astfel de școală-grădiniță care e interesată. Suntem la Casa Presei, dacă vreți baterii, noi avem suficiente. Deci, iată, putem să ajutăm una dintre echipele participante dacă vor să colecteze mai multe baterii deodată, le găsesc la noi. Este un lucru foarte important și foarte bine că vreți să faceți acest lucru, pentru că, de altfel, o școală nu are șanse să colecteze o cantitate importantă de baterii decât dacă este ajutată și decât dacă se creează acest fenomen de solidaritate cu copiii și cu profesorii. Recordul de până acum este deținut de o școală din Odorheiu Secuiesc. Ei au reușit și au colectat într-un an școlar 415 kg de baterii. Este o cantitate uriașă, este aproape o jumătate de tonă, colectată de la comunitate și de la comunitățile din jur, de către acești copii care și-au spus, noi vrem să știm că am trimis cât mai multe baterii la reciclare și că am avut grijă ca în același timp aceste baterii să nu ajungă în gropile de gunoi. Și iată, au reușit și și-au propus. Practic, orice școală, orice profesor are șanse la unul dintre premii. Premianții de până acum sunt și din București, sunt și din orașe din provincie, sunt și din comunități rurale, sunt și grădinițe, sunt și școli gimnaziale. Deci premiile pot fi câștigate de orice echipă harnică. M-a pus pe gânduri ce ai spus mai devreme, dacă într-o perioadă competițională acești copii au reușit să strângă aproape jumătate de tonă de baterii, câte tone se aruncă fără ca noi să ne dăm seama? Este un dezastru, este o sursă foarte importantă de poluare. Să ne gândim că o baterie care a ajuns la pubelă și de acolo într-o groapă de gunoi elimină în sol și în apă substanțe toxice foarte periculoase,
plumb, mercur, acid, și nimeni nu mai recuperează aceste substanțe și aceste obiecte, aceste deșeuri din gropile de gunoi. Deci, de aceea ar fi foarte bine ca, așa cum reușesc aceste școli să aibă o rată de colectare de aproape 100%, pentru că absolut toată lumea colectează în școală, și profesorii, și familiile, și elevii, și vecinii, de ce n-am reușit și noi, în România, să creștem această rată de colectare? De altfel, avem și un obiectiv european care ne spune că ar trebui să colectăm un minimum de 45% din cantitatea medie de baterii puse pe piață în ultimii 3 ani. Și nu am ajuns încă aici. Cred că vorbim și de această recomandare în sensul în care fiecare își face cât un stoc de baterii în casă. Mă gândesc, uite, eu acum în acest moment am 4 baterii atașate pe spate în device-urile pe care le folosim aici în televiziune. Nu e mare lucru să ai o astfel de cutie în care să depozitezi și îmi dau seama că suntem o echipă care ne asumăm ceea ce spunem, nu mințim poporul cu televizorul, noi chiar colectăm aceste baterii, colectăm și capace de asemenea și ne dăm silința cât de cât să producem mai puțin în timpul în care suntem împreună aici la muncă. Mă gândesc acum la toate corporațiile din București. Dacă ar veni și v-ar cere o cutie de baterii pe care să vă trimită periodic înapoi, s-ar putea face așa ceva? Fiecare angajat de acolo... În primul rând, noi am lansat o provocare creativă, atât copiilor cât și tuturor celor care doresc să-i susțină, să-și creeze un propriul lor colț de colectare a bateriilor, care poate fi făcut din materiale reciclabile. Într-una dintre edițiile concursului, exact acesta a fost premiul de creativitate. Fiecare școală și-a creat propriul colț de colectare din cutii de plastic, din cutii de carton, din diverse recipiente, chiar și metalice, și a fost și o joacă, a fost, dacă vorbim de corporații, poate fi un team building, da? Să creezi împreună cu echipa un colț de colectare a bateriilor. Este foarte ușor, pentru că bateriile sunt mici, nu ocupă loc, nu trebuie gestionate în moduri complicate. E chiar ceva foarte ușor de făcut și acasă, și la birou, și la școală. Practic, aceasta ar fi situația ideală, ca fiecare dintre noi, în momentul în care a scos o baterie consumată dintr-o telecomandă, dintr-un aparat, din orice, să nu cumva să meargă cu ea la pubelă, să o pună frumos acolo în cutiuța, în punguța, în colțul unde își colectează baterii și când s-a strâns o cantitate mai mare, să o ducă la un punct de colectare. Puncte de colectare a bateriilor și acumulatorilor consumați sunt peste tot. Sunt deja în retail, la marile magazine, la benzinării, foarte multe astfel de puncte. Și iată, inclusiv școlile din patrula de reciclare, cum ai spus și tu, poți face o bucurie unor copii cu baterii consumate, pentru că asta le oferă o șansă în plus la premiu. Deci nu este deloc complicat, este unul dintre cele mai simple gesturi de responsabilitate față de mediu și, bineînțeles, față de noi înșine, pe care le putem face. Îmi amintesc acum că primul nostru punct de colectare al bateriilor a fost fix o cutie de topuri de hârtie. Și am reutilizat-o. În loc să o aruncăm la gunoi, am zis, ok, punem toate bateriile aici. Și nu e atât de complicat, e o grijă în minus. În loc să te duci la coșul de gunoi din casă să arunci bateria, pui frumos în geantă, o aduci cu tine la muncă, o pui unde pun toți colegii și la final cineva duce bateriile acolo unde trebuie. Chiar nu e complicat. Și vreau să zic, era așa o satisfacție să aud cum pică bateriile, pâc, pâc, pâc peste celelalte. Imaginează ce bucurie este pentru copii când aud acest lucru. Și, bine, există și episoade foarte nostime de exces de zel, în care părinții au venit acasă și, bineînțeles, nu mai funcționa nimic, pentru că elevul a avut grijă să colecteze inclusiv bateriile care nu erau consumate și să le ducă la școală din bucuria de a ști că el face o faptă bună pentru natură. Nu asta este ceea ce le cerem, bineînțeles, cu bateriile trebuie aduse după ce s-au consumat, după ce aparatul nu mai funcționează, însă important acest gest este nu la gunoi, ci la reciclare. Știu că mai există o practică de prelungire a duratei de viață a bateriei, poți să o mai încarci o dată, de 2, de 3, nu știu de câte ori, poți să o reîncarci. Știu că noi facem treaba asta și vin colegii cu bateriile de la încărcat, practic. Deci eu zic că astfel s-ar putea reduce și cantitatea totală de baterii generate la un moment dat.
În orice caz trebuie spus că aceste metode de reîncărcare trebuie să fie metode testate, metode sigure, fie că este vorba de niște acumulatori care sunt reîncărcabili, fie că ai o tehnologie foarte sigură de reîncărcare a bateriilor, pentru că bateriile sunt periculoase. Bateriile pot cauza incendii, bateriile pot lua foc, adică să nu încercăm să le încărcăm cu tot din adinsul atunci când nu este cazul, da? Desigur, ideal așa ar fi, să începem să folosim nu numai bateriile, ci orice practic, cât mai mult. Să fie baterii reîncărcabile, să fie lucruri refolosibile, să fie lucruri transformabile, pentru că asta înseamnă economia circulară și către această metodă ne îndreptăm. Dar nici să nu facem imprudențe. Ada, te aștept cu câștigătorii acestui concurs. Vrem să-i cunoaștem pe cei care strâng cele mai multe baterii din România. Îți doresc mult spor și sărbători cu bine! Mulțumim, la fel, și abia aștept să vă comunic câștigătorii. Abia așteptăm și noi această veste.